Novena pentru sufletele din purgator. Ziua a patra. Doamne, încrezători în bunătatea Ta nemărginită, implorăm îndurare pentru sufletele ce pătimesc în purgator în așteptarea odihnei veșnice. Mulți bărbați și femei cu evlavie au ales să-ți închine viețile lor ca persoane consacrate. Însă și ei au fost făpturi omenești. De aceea, unii dintre cei răposați suferă încă în purgator, în așteptarea intrării în împărăția cerească. Te rugăm să porți toate sufletele din purgator într-o odihna veșnică, mai ales sufletele persoanelor consacrate. Ajută-ne să ne încredem tot mai mult în milostivirea și bunătatea Ta. Ajută-ne să creștem zi de zi în credință. În această novenă ne rugăm mai ales pentru pomeniți intențiile. Doamne, pleacă-ți urechea Ta la glasul rugăciunilor noastre. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin.